Unde frumoasa. Da, n-am venit. Să facem episod. Aștept. Ok. Așteptăm voi să jucăm. Jucăm. Că speak my Frate, mă cred că n-am mai pus-o, doar am avut o leacă de treabă. Nimic, voi face acasă, pentru că eu nu știu acasă-i la bunici. Să vedem dacă s-a băgat picturile. Încă nu s-a băgat. Să băgă. Și să zice și în comentarii și două speciale sunt pentru mine. Să dacă găsesc un special, vă dau vouă. N-am putut să postez atât că n-am mers. N-am putut, pentru că eram la Costinare. Mai târziu facem. Haideți repede. Să ne jucăm. Oh yes. Ne jucăm. Tam tam tim tim. Ne jucăm acum. Haideți. Zilor. Uite, până când se încarcă, se termină videoclipul. Am la gata, acum hai să vedem. Ia, știu pe unde sunt toate la copaci. Haideți să vedem cât zic. La pădure am venit, tam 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 tam, sacul de dorit, tam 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 tam. Și singurul lucru care îmi doresc, tam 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 tam, vreau acasă. La pădure am venit, tam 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 tam, sacul de dorit, tam tam. Și singurul lucru care îmi doresc, tam tam tam, vreau acasă să-mi bag. Tam tam tam. V-a plăcut? Deci dacă trebuie să mă duc la un nou talent, să scriu știu să când am mai știu să fac rap. Apropo de rap, să-mi zici dacă vreți să mă fac și de rap. Vine să fac modul ăla stupid care mă băta tata de girlfriend care făcea. Ce-mi place să omor creature cu un vis care l-am terminat. Îmi place să disturb visele animalelor. Mai să mergem să stricăm încă oare. Îi vom distruge viața. Da, se filmează. Wow! Haideți, fraților, să facem. Haideți să facem.
firma. Mai facem pe manual. Cum fraților, haideți să facem un trinocop de lemn. Haide fraților să facem trinocop. Ce mă? Că vezi tu să-mi spui mie. Cred că să facem niște. Dar pe unde nu-i la? Wow. Cred că știu unde să putem să facem portalul. Deci am să tot fac greu. Pam. Gata. Fraților, ce mergeam. Chiar știți, n-am baterii, că ca să folosesc map aplicație cu harta aia de a vedea unde este mai sau unde mergem măcar este alte și da, stau aproape de aici. Cum mai să mergem la pădure am venit, tam. E cu sacul de tonii. Singurul care nu rest. Da, ca să mă adenesc, tam. Uite, prieteni, cum am văzut, tam, cu capul meu de haiduc, tam. Singurul lucru care nu rest, tam. Vreau să fac o scunzătoare acum. Tam. Haideți să facem. Uite o crapă. Capră. Uite așa capră. Română, dar nu e. N-a putut. Ia. Repede. La pădure am venit. Mie nu-mi plac caprele. Am văzut că poate să-ți dau un con. E la pe maică. Deci să facem. Deci, dați-vă, întrebare. Știți cine-i Dream? Dacă nu știți cine-i Dream, nu se sub o piatră. E cel mai tare om din lume de Minecraft. Nu l-am văzut niciodată. Mereu am bătut dracon și cea mai tare mică a fost fugărit de reptile pe mică și cu Minecraft. Foarte mult timp. Și fie nu am văzut. Că știi foarte multe și miștii. Și ca să știți, eu sunt carbonel pentru toți. Pentru experiment, pentru face un envid sau un
masă cu carte. Mai desparte și vezi? Dai de el, nu mă dai pe el. De cum consum, mai bine să iau o stea. Haideți să facem repede, da. Alta că vine și nu am făcut, deci o să bucată de fier. Carbon scrie pe noi. România, țara mea, și după aia mă pup cu ea, e cea mai bună țară care le-a votat. Pădure am venit, că mi-e plac cum vine și egalitate vreau prețul. Dar uitați la și cartini. Frate, repede. Deci să facem. Mai o să jucăm și cu atingul de până laterale. Asta lumini. Cine, care a fost pe ăla? Cine e mai așa să fie nebună că începătorii au fost cele mai mari traume al Minecraft-ului. O să mă vezi pe mine cum am pus cu prietenul meu când este la calculator și cu am și cam Minecraft pe calculator și cu pe vremea mea. Și am făcut o aici.
Hai să punem asta. La pădure. La pădure. Cu patul pentru dormit am. Singurul care îmi doresc vreau să-mi fac armura de Iron Down. Păi să vezi că e mai ușor să-ți faci armura de piele, de Iron decât de piele. Chiar e foarte greu. Hai, faci ușor. Uitați. Ne facem amănătă. Punem întâi. S-a făcut humor aici. Ei, de fapt, totul bine cu foc. Ajunge. Paupa cu pace. În viața noastră reală avem grijă de copaci. Dumnezeu ne-a dat. Chiar noi să plantăm copaci. Dar nu te pus cu mami aici sau te pus cu tatai? În camera cealaltă. În camera cealaltă. Eu cu Maria și Rareș pe jos, sau nu? Să dăm cu mami și cu Ionuț aici. Nu știu. Nu te să grijă de copaci. Avem grijă. Nu. Trebuie să faci peste fie. Peste cum bunica. N-a fost cât de bună să lucrezi pe munte. Asta e. Fizeram isso. Ele fica mais curto. Vine imediat să...